Mâncă borșov. Nu, tomat. La tomat de la și eu, băugule. După răchiu. Te duci și e muia la pomenire, la toate движениile astea. Aia asta la plaja. Veșnică, Cum ai zis să nu? idole. Hristos a Părinte. Ia ascultă-i, părinte. Părinte, iartă-mă păcatele mele. Iartă-mă păcătosul, iartă-mă. Dar de ce te ierte? Am păcătuit. Când ai? Oi, pe cine a fost? Am băut și pula, am băut la cineva bală de buzdar, i-am mâncat abia. De ce chis, da, bă? Ai făcut treabă, nu? De ce chis, da, bă? I-am mâncat abia, eu, bă, da, bă. Dar ești leață, e unii crăpată. De noroară. Aia asta, înainte de vlagea. Și jăletcuța ai. Da. Hristos a înviat de mort. Mă, te calcă.